nu vom juca Brawl Stars, care mi-a picat o epică. Ce epică credeți că mi-a picat? Piper o aveam deja. Bea, nici gând. Max nu e epică. Frank mi-a picat, nu Nita. Frank mi-a picat. Deci am acum două epice. Tare! Acum facem la tofe cum se numește ăsta. Cred că o să mai împici un brawler. Așa sper. Și acum aveam un schimb pe shop. Avem un schimb pe shop. Eram sigur că o să împice. Deja am omorât, frate. Mulți am omorât. Deci numai victorii facem. Dacă facem facem 5100 sau 6000, suntem cei mai tari. Gata. Deci Frank, ăsta e foarte bun. Deci mi-a picat din Megabox de la 5000 de trofee mi-a picat. Tare rău de tot. Asta te bate, mă. Deci de la 5000 de la Megaboxul acesta, stați un pic, de la Megaboxul acesta mi-a picat Frank. Tare. Deci mi-a picat Frank din ultima carte. Acum trebuie să-mi pice unul de ăsta și eu chiar credeam că îmi pică Brawler. Deci chiar credeam când eram nu aici. Da, aici credeam că îmi pică Brawler și de asta. Că sunt 25 de astea, dar nu le pun pe... Ba da, le pun pe și eu vreau să pun de-astea pe Rico, puncte de-astea, vreau să pun pe Rico, că am acum rank 8 și eu vreau să am rank 9 și să-mi pice Star Power pentru Power Play, că eu vreau neapărat Power Play, fiindcă un prieten de-al meu are Power 10, dar și eu vreau Power 10, că așa trebuie să am și eu Power 10, că eu am acum pe Rico Power 8, că da, și am dat mulți bani pe ăla. Credeți-mă, am dat 200 și ceva. Decât deci dacă cred că se zice, dacă mor pe Bea și pe Max, ești cel mai tare. Și am omorât pe Bea și pe Max. Câștig meciul? Dar normal că câștig. Ha, urs. Gata! Credeam că am terminat meciul. Wow! Da, deci acest Frank este bun rău de tot. Vreau să aveți și voi noroc să vă pice Frank. Deci e tare rău Frank. Vă omoară pe toți. Deci vă omoară pe toți. Acum am și 41. Și oricum eu fac acest videoclip că mi-a picat Frank. Am aproape toate astea, că mai în două sunt toate. Mamă, 5041. Mamă,
Highest power play point. Acum mă uit pe la Messi, care e cel mai mare, are 13.000 de trofee, acum nu mai are 12.000, acum are 13.000. Și acum trebuie... Mamă! Mamă! 375 trofee! Mamă! Dar nu-mi pasă. Bis Robo Rumble Time. Yes, boss. Este tot de la Robo Rumble. Și la mine este 3 minute și 59 de secunde. Poate supraviețuiam 4 minute. Best time as Big Brawler. Am avut și-o doar că s-a expirat. Doar că s-a expirat și nu era pe contul acesta. Mânuță Party. Scuze că am numele așa, dar asta e. Sunt foarte fericit pe Frank. Deci am 2 epice. Mi-a picat Frank, Piper, care nu vreau să fac upgrade, că eu vreau doar pe Rico să fac upgrade. Rico, Mandelino, ăștia să-mi pice Star Power. Vreau să-mi pice. Deci am Power 8. Îl încerc pe Rico. Shit. Nu. Nu, eu vreau pe Frank. E favoritul meu. E favoritul meu, Frank. Deci când o să am și 100, deja pus frumos. Vai. Poate mi-ești Bea odată? Cred că răspunsul e cine nu are pe Bea. Eu nu am, că am 2 epice și nu-mi pică. Wow, ce? Bă! Și eu credeam că și mie îmi pică. Deci când am fost într-o zi la prietenul meu, i-a picat Frank. Și în ziua aceasta mi-a picat și mie Frank. Deci și o să vă arăt și la Quick Memo cum îl câștigați pe Frank. La mine. După meciul acesta. Adică la notițe. Wow. Deci gata meciul. Acum vă arăt cum trebuie să vă pice Frank. Deci vă dau un hint. Dar nu trebuie să spice. Acesta este hintul. Am deja mult. Și nu mai trebuie. Acum vă arăt la Quick Memo Mod. Ok. Ok, Quick Memo. Cum să... Uite aici. Cum să primești sempre Brawl Stars? Stai că nu sper să îți pișe, ai nevoie de 7-8 Brawl Box-uri. Da, 950. Am uitat să șterg alea, dar nu-mi pasă. Deci, cum să spice Frank? Deci, ai nevoie de 7-8 Brawl Box-uri. Nu trebuie să spui sau să spui please Frank, please, deci, există un hack pe Brawl Stars, dar nu pe Brawl Stars cu hack. În fine, poate nu știu cum 5 minute. Să fac și acele. Deci eu fac repede trofee. Deci da. Deci 3080 la mine. 5550. Deci la mine ce vroiam să spun, deci ce vroiam eu să spun, oare?
că ne jucăm 10 minute. Că ne jucăm 10 minute și am 5550. Și de asta. Ok, deci eu am 2 epice. Ok, acum dacă mă joc pe solo, numai decât câștig și prietenul meu, Crulo Friends aici, sper să... Hai pe Frank. Normal, clar. Da, l-are. Și l-are 29 și îl are cu 10 brawler mai mult că îl are pe 8-bit. What? Rentul ăsta moare. Dar cât rang am eu pe Penny? 6! What? 6. Și o pus să am 8. Deci mai trebuie să fac 1 pe 1250 de bonuți. Da. Păi hai să facem meciul. Hai să ne jucăm pe meci și ori numai pe 2 mă zic. Poate ăsta am. Ce credeți? Poate o să fac 1000 de astea. Am deja acum 300 și ceva. Nu, mă omoară. Deci dacă mă omoară, sunt ei șmecheri. Nu, hopa. Nu cred. Nu cred, deci dacă pierd meciul ăsta... Fugi! Bă, ăsta e nesimțit, nu? E nesimțit. Eu nu mă mai joc cu ăsta. Bine că nu mi-a luat trofee. Bine! Deci nu mi-a făcut niciodată minus. Să zicem că Frank este mai bun. Și o să-mi iau acel big box de pe shop. Deci eu am deschis acel mega box încet. Gata. Foarte simplu și ușor. Foarte simplu și ușor. Foarte simplu și ușor. Șmecherie. Bine că nu e nimic acolo. Speram să... Deci mai pică Frank. Da! Am terminat meciul cu victorie! Yeah! Victorie! Le fac rang 10. Și șmecher rău dacă fac rang 10 acum. Sper să vă pice și vouă Frank sau legendar, că am epică acum. Înainte aveam pe Tara, dar că nu aveam deloc epică. Aveam și 1000 de trofee, acum am mai multe. Ce bine că... Gata! Ușor ca bună ziua! Ușor ca bună ziua! Deci ușor ca bună ziua! Ușor ca bună ziua! Betelog!
profil. Poate are pe Frank? Stai un pic! Stai, mă! Stai. Deci, în fine. Te-ai reușit. Repet log. Dacă are pe Frank. Și câte trofee are? Are puține trofee. Mai puțin decât prietenul meu Nicolas. Și n-are pe Frank. Are doar nu te cred. Deci are unul. Și are toate super rarele. Are toate rarele. Eu nu am pe alt cont. What? Mi s-a blocat. Bine că mi s-a blocat. What? Clubul măică. Club. What? De cât eu sunt abitul și ce mai bun. Acum îmi pun și o fața cu Frank. Dar trebuie să-mi pricepem. Am prima epică și pe ultima epică. Cred. Bă, dacă îmi pică Bea, eu speram să pice Mr. Puke sau Max. Speram să pice. Nu a picat asta. Foarte bun. N-are cum să-mi pice altul. Eram foarte nervos dacă îmi pica altul. Și mie mi-a apărat skin pe shop de ăsta. Și eu credeam că îmi pică ăsta. Și eu speram să-mi pice Max. Dar ce să zici? Wow! Să zicem... Nu. Bă, ăsta-i tare rău de tot. Ce bine că nu mi-a luat. Da, deci epică cu epică. E tare rău de tot. Eu omorâm pe toți. Dar să am epica asta, deși nu vă dați mari. Să o aveți. Ești nebun? Ești nebun! Băi! Bă! Ești nebun? Deci, după meciul ăsta mă joc cu Carl. Da, mă joc cu Carl, că am toate superare. Înainte nu le aveam. Da. E prima.